Când, dintr-o dată, într-o zi plimbându-mă, am dat peste acest loc, am simțit că este locul meu. Astăzi mă aventurez într-o pădure mică, din acelea atât de autentice pe care le are Asturias, cu vegetația ei tradițională, pentru a afla povestea acestei fete care a readus la viață o casă chiar în mijlocul acestei păduri. Era complet abandonată și a cumpărat-o, acum o restaurează. Ajung la această casă complet singură, fără niciun fel de companie. Am ajuns la această casă când era o casă abandonată, veche de peste 100 de ani. Eram într-un moment al vieții mele în care eram foarte citadină, lucram mult în oraș, eram o persoană citadină și foarte puțin apropiată de natură. Și când, dintr-o dată, într-o zi, plimbându-mă, am găsit acest loc, am simțit că este locul meu. Ne aflăm în ceea ce era casa principală a oamenilor care locuiau aici. Jos era folosit ca grajd.